pentru că am vorbit cu Părintele Vasile de câteva ori și mult și vreau să vă introduc deja într-o atmosferă. Nici eu n-am crezut când a spus Părintele Vasile că am putea să-l aducem pe Părintele Vasile Conticatis aici, dar fiind la Sfântul Munte în septembrie... Ne face observații, noi să nu mai spunem pe numele de familie Conticache și Iviritu. Dar noi așa ținem de România și de aceea. În fine, m-am dus, pe neașteptate l-am întâlnit, am vorbit cu dânsul, n-ar fi venit pentru niciun motiv altul, dată fiind vârsta dânsului, dar când a auzit de Părinte Dumitru Stăniloae, a spus da. Și mi-a și spus. După aceea mi-am dat seama, ascultându-l, vorbind, vorbea la fel ca Părinte Dumitru Stăniloae. Am avut fericirea să-l ascult la doctorat. Un cuvânt foarte viu, născut atunci, proaspăt, pe care nu mai spusese niciodată. Atunci îl spunea, atunci îl gândea. Și am constatat o înrudire extraordinară duhovnicească pe care și dânsul o mărturisește, Părinte Dumitru Stăniloae, fără să fie întâlnit vreodată cu dânsul. Numai foarte puțin, în 76, la un congres la Atena. Părintele Stăniloae însă a semnalat apariția cărții sale, Isodicon, Intrarea Împărăției, și i-a scris două scrisori. Citesc aceste scrisori și trecem la conferința Părintelui, care a surprins. Pe de altă parte, singurul teolog modern, să-i spunem, din perioada recentă, citat de Părintele Vasilios Iviritil în cartea dânsului, este Părintele Dumitru Stăniloae. Și Părintele Stăniloae, când citește cartea, îi scrie. Preacuvioase Părinte Arhimandrit, era 7 ianuarie 1974, pe protogramă stăilnică. Vă mulțumesc din adâncul inimii pentru cartea dumneavoastră Isodicon. Sunt plin de entuziasm pentru toate cele pe care le cuprinde și pentru modul în care a scris totul. Nou, adunat, simplu, plin de simțire, plin de căldură. Dacă aș fi fost mai tânăr, aș fi tradus-o în limba română. Este o carte mare, potrivită pentru oamenii de astăzi. Păcat că nu pot să exprim mai bine în limba greacă impresiile pe care mi le-a făcut. Mă bucur mult că monahismul grecesc dă astăzi o astfel de mărturie a puterii Duhului Său. Vă doresc să continuați al dumneavoastră în Hristos cu multă dragoste. Peste 5 ani, din nou Părintele Stăniloae dă peste această carte și o folosește într-o lucrare dânsului despre liturghie. Și atunci îi mai scrie o scrisoare Părintelui, de data aceasta în limba franceză. 24 octombrie 1979. Preacuvioase și preaiubite Părinte Vasile, am întârziat mult timp cu un răspuns. Am primit acum câțiva ani cartea dumneavoastră, răspunsese în limba greacă, dar doar că uitase de acest răspuns. Isodicon. În ultimul timp, ocupându-mă și eu însumi, de asemenea cu conținutul tainic al liturghiei, am aprofundat paginile cărții dumneavoastră. Există în această lucrare o mare poezie, care pătrunde în cealaltă lume a liturghiei, pe care eu nu am găsit-o în nicio altă carte. Am citat în expunerea mea, de mai multe ori, pagini întregi din Isodiconul dumneavoastră. Există în cartea dumneavoastră un model pentru ceea ce ar trebui să devină teologia noastră, modul nostru de a gândi și a scrie pe teme de credință. Vă mulțumesc din toată inima pentru ceea ce ați dat în această carte. Al dumneavoastră, plin de respect și de dragoste în Hristos, preot Dumitru Stăniloae. Post scriptul. Aș fi fericit să vă vizitez odată. Părintele a fost atât de entuziasmat de întâlnirea prin intermediul cărții cu Părintele Vasilios Iviritu, încât îi spune, aș fi fericit să vă vizitez odată. Pentru aceasta va trebui să am o invitație din partea uneia sau două dintre mănăstiri, cu aprobarea Patriarhiei Constantinopolului la vremea aceea. Invitația să fie primisă
mă rog, doreau invitație. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta. La noi era foarte greu, la ora aceea, să poți pleca cu viză din... Deci Părintele Vasilie, o să vă spună, vine să vorbească despre Părintele Stăniloae cu un entuziasm pe care sper să-l constatăm cu toții și exprimând această înrudire duhovnicească extraordinară.